propoziție, doamnelor și domnilor, noua divă a muzicii și a industriei muzicale românești, Cristinel! Pe 20 mai se lansează foarte mișto albumul. Mulțumesc! Mulțumim și noi! Mulțumesc! N-am reușit să-l ascultăm, dar e mișto. Și plângeam, Tudor, și sunt insensibil. În loc să vorbești despre sentimente, despre adâncimea melodiei, nu te-a pătruns absolut deloc. Profunzimea versurilor. Când o să faci clipul, noi te imităm aici la noi în emisiune, atât pot să-ți mai ofer. Am încercat să... Vreau să vă mulțumesc pentru invitație și în același timp să vă invit la lansarea acestui album. Ajută la mulți. O să venim cu siguranță, până atunci noi mulțumim și succes în viitoarea ta carieră. Mulțumesc! Mulțumesc, o zi frumoasă! Mulțumesc frumos! La revedere! Stai puțin! Stai puțin! Da-na-na-na! Îmi face o floricică. Nu, fac un avion, că nu știu să fac elicopter, dar avion știu să fac. Știi ce să fac avion din ăsta? Vrei să vezi? Eu știu cum să fac. Pardon, nu avion, elicopter. Da. Știi să face? Păi nu e avion. Elicopter nu știu să fac. Atunci știi să fac ca un avion, da? Dacă tu faci elicopter din foaie de hârtie A4, stai puțin, asta erau întrebările pentru final. Așa, stai. Dar pentru ce te chinui atât? Serios, chiar stai puțin, că știu eu cum facem. Stai așa, așa, și scriem pe el elicopter. Auzi, poți să-mi dai la 4 și vedem mai încolo dacă e elicopter. Și aici scriem MiG-29, chiar dacă ăla e avion.
Pilot, Elena Bulgaru. Doamnelor și domnilor, Elena Bulgaru, primul pilot de elicopter din România.